Salutare, oameni buni! Azi să vă arăt un joculeț care eu cu un prieten de meu îi zicem Grăsuțu. Se vede că e gras. Secundă. Așa, până se încarcă. Cred că nu mai se încarcă. Ok. O să iau acest butoiaș să vă arăt ce putem face pe jocul ăsta. Vedeți? Putem să explodăm. Doamne, cum face? Zboară pește, zboară în apă, ce zic eu. Ioi, ce-am pățit? Uite un soculeț. Dacă vreți să mai continuăm să continuăm jocurile în care le am, inclusiv jocul cu Grăsuțu, dați-mi voi acolo. Să văd cât puteți și voi să dați. O să revin după ce bag asta, că e greu să o bag. Bine, nu l-am băgat în totalitate, dar e bine. Nu mai mă lasă să intru în ăla. O să intru așa. Intră. Nu. Așa. Mă enervez. Tu, butoiașule, stai în spate, că trebuie să te duc undeva. Și am contratimp. Bine, nu chiar contratimp. Să mă duc pe cealaltă parte. Nu mai pasă. Asta e skin-ul care l-am luat eu la asta. Gata, am scos-o. Dacă vă place seria, dați-mi un like. Dacă nu vă place, dați-mi dislike. Bine, un dislike. Să văd câte lume vrea să continue jocul sau câte lume nu vrea să continue jocul. Să mă joc în continuare. Deci cine are probabil, cine vrea să dea un like și cine vrea să nu dea un dislike. Cine să dea un dislike, adică. Stai că nu mă urc în mașina asta. Imposibil. Așa. Ce-a fost ăla? Ui. Hai să mergem cu balon cu aer cald. Ui. Am prins și gata. Nu că e frumoasă lumea asta. O să mă arunc. Ui. Ce-i, bă? Face așa. Ce ai?
Ce e asta? Uite un frigider. Îmi spui mie că e un frigider? Cred că da. Cine? Ce e aia? Nu pasă că m-am lovit. Că am făcut buba. Ce e aia? Ce e asta? Spuneți-mi în comentarii ce e asta. Că are ceva galben. Scrieți-mi. Știu că videoclipul ăsta va fi scurt, dar cu noi. Nu mai ziceți în comentarii. Știu că videoclipul ăsta va fi scurt, pentru că mă doare piciorul, dar o să-l țin 10 minute. Am dat eu de pat acum, dacă v-ați întrebat ce e. În videoclipul ăsta voi fi mai tăcut. Graphics. Nu știu ce-am vorbit așa. Mi-a trecut astăzi. Știu că e plictisitor videoclipul.